Bine v-am găsit pe portalul Expert Accounts. În acest tutorial o să vă prezint cum are loc vânzarea pe POS-ul Expert Accounts cu coduri de bare. Pe POS se poate opera în două moduri, cu mouse-ul și tastatura sau cu ajutorul unui monitor tactil. Așadar, pentru a face o vânzare se selectează gestiunea. În cazul meu particular voi selecta gestiunea magazin și putem realiza vânzarea prin scanarea codului de bare al produselor sau introducerea lor de la tastatură. Așadar, primul produs, al doilea produs. Pentru a finaliza vânzarea, trebuie să alegem modalitatea de plată, care poate fi cu card, cu tichete sau cu numerar. Voi alege cash cu numerar, apăs butonul cash și pentru a finaliza vânzarea apăsăm butonul bon fiscal și acum se emite bonul fiscal. Vă mulțumesc că ați urmărit acest tutorial și vă aștept cu mare plăcere la următorul.